Am mai avut noi discuția asta în podcast, deși edițiile au fost puține în sezonul trecut. Iată că acum am debutat cu bine din ce văd din vizualizări pe luna septembrie. Da, asta e un fel de futurologie ce fac eu acum. Și aveam problema aia că... Și futurologie dacă nu-i cum îi duci. Încă nu te auzi. Ok, scuze. Ardelean realizați în capitale. Ei, am reușit să aducem în fața dumneavoastră un ardelean realizat în capitală și nu în capitala Cluj sau Alba Iulia, chiar în... Unde stai? În București. Titan. Da, în Titan. Tu ești un titan al comediei românești. Să nu exagerăm. Sorin Pârcălau, bine ai venit. Băi, mersi frumos pentru invitație. Trebuie să precizăm că această emisiune s-a filmat în luna lui Cuptor, așa-i zicea lui... Nu. Este alt cuptor iulie. Iulie cuptor. Deci un alt cuptor. Alt cuptor. În, lângă cuptor. fix lângă cuptor. Păprici. Păprichici. Când Sorin, domnul Sorin Pârcălab împreună cu colegii domnul de la... Mi-a zis într-un mod exagerat domnul, dar te rog. Băi, domnule Sorin așa. Pârcălab, te afli în plin turneu cu colegii tăi din Gașca. În Gașca. Ceva mărunt. Da. Un titan în ceva mărunt. Le dai așa o titulatură. Am mai zis în alte podcasturi că mă simt că Eugenia Vodă, de la brâu în jos deja. Asta spune cuvântul, știu, și formulările astea bombastice când ai interviu, dar noi de fapt avem podcast. Vlad, Sorin, faceți cunoștință. Am făcut cunoștință. Noi ne știm de? De cât timp sau de unde? De cât timp? Ca pe de unde? Fucking shit. 2007. 2007. 2007. Da. La Târgu Mureș. La Târgu Mureș. Era un festival de umor studențesc. Cred da, că așa e și zicea. Când v-am urât. Zine asta. Este extraordinar de frumos că noi cu OZN-ul veneam... Deci să înțelegem. Tu veneai cu brigada ta de umor. Da. Care se chema OZN și era grupul de comedia Casa de Cultura a Studenților din Timișoara. Eu cu colegii veneam de la Casa de Cultură din Cluj-Napoca. Din Cluj-Napoca cu grupul Comedica. Comedica. Și voi ați fost în 2007 primul an. 2006 a fost. 2006 ați 2006. Mai fost? Ați mai fost și în 2006? Da. Și în 2007 președintele Juliu a fost o doamnă profesor decan de la Facultatea de Medicină din Cluj și întâmplător Comedica au luat marele premiu, dar că trebuie să vă prezint faza. Grupul OZN participa la festivalul de satiră și umor la Târgu Mureș cu mult înainte să ajung eu în trupă. Eu am ajuns în trupă în 2003, până în 2007 am tot mers pe acolo, dar cred că 2007 să fie sau 2006. 2006-2007. Și noi am luat premiul care urmea să fie dat, a fost prezentat așa. Un premiu special pentru întregul aport adus acestui festival. Eram cea mai veche trupă din festival, sau printre cele mai vechi trupe din festival, cu Vovadis din Sibiu, la care schimbaseră membrii. Noi cumva aveam membrii din prima brigadă de la OZN. Și noi am zis, gata, ne dăm o premiu. Și după aia mi-am auzit Comedica Cluj și am fost, tu te îngătu, mătii, n-are cum să fie. N-are cum să fie pentru întregul aport adus acestui festival Comedica, că erau mulți, și noi și cu Vovadis eram, ce dracu, mă? Nu se poate așa ceva. Dar acum, Nicule, spune-ne care au fost aranjamentele. Am vrea să le știu și da? Serios, nu a fost? Nu. Erau doar așa, pe linie de că e doamna rector sau decan sau ce era și... Dar nu cred că era de la medicină din Cluj, Târgu Mureș, nu avea legătură Clujul, habar n-am. Ba, a fost că era președintele juriului venită pe acolo. Eu știu că pe noi ne-au marcat mai mult decât v-au marcat pe voi că ați luat premiul. Pe noi ne-au marcat mai mult că ne-am luat. Asta mi-ai povestit odată la o ediție FISC, unde ai fost invitat și când cu aceeași... ardoare pe rora și atunci... Este că, știi care a fost faza? Au fost foarte mulți ani de muncă și cumva pe noi ne faltau de fiecare dată. Noi am și avut la un moment dat în 2007, cred că. Da, sau în 2006. Dar în 2008 ați luat toate premiile. În 2008, în 2006. Nu înseamnă că în 2006 a fost. Am fost noi, da. Și noi am fost 2007. Și în 2007 ați luat tot ce se întâmplă. Am luat tot. Asta e chiar și... Invita aia, știi, care stai 6 ani cu ea de zile împreună, te chinui, îți faci o relație bună și vezi că e gravidă cu altul.
Dar au fost doar, așa. Dar în 2000, atunci, în 2007, atunci am luat tot. Deci premiul 1 și premiul 2, la multe. Deci la, și în la... 2006 tu începuse să faci un stand-up. Monolog, așa? Da, am avut chiar o bucată de stand-up. Le găseam în discursul tău, le găseam pe Dor Octavian Dumitru, oare ți-a fost cumva model sau așa? Un pic de stil. În bucata aia. Bă, da, pentru că primul, adică singurul român în bucata aia, sau românul care forma, adică românul care prezenta un tip de umor în care e un singur personaj pe scenă și zice chestii, era Dr. Octavian Dumitru și n-aveai, de acolo cumva încep să tragi niște chestii. Plus că eu cu Flavius am stat cu Dr. Octavian Dumitru de vorbă în 2016. Încă nu apucasem să... Adică îmi scrisese momentul pentru Mureș... 2006, nu 16. 2006. Îmi scrisese momentul pentru Târgu Mureș, dar nu știam exact, că nu ne dusem la public. Și l-am filmat pe scena Casei de Cultură a studenților cu o cameră și am arătat lui Doru să vadă, băi, bine ce facem aici, că nu știam ce facem neapărat. Nici Doru nu făcea stand-up în bucata aia și nici în bucata asta, că el face o formă... Dacă poți să consideri ce face Doru stand-up, eu nu am văzut de mult timp, a fost la noi la show, eu nu vreau să îl jignesc nici cum și nu este în interesul meu și nici nu doresc foarte mult, dar ce vreau să zic că în momentul ăla, acum nu știu, dar în momentul ăla, nici Doru nu făcea neapărat stand-up, făcea un dialog cu, adică era un personaj care avea un aer de, adică prezenta un aer de stand-up, dar nu era chiar stand-up, era puteai să-l încadrezi în categoria monolog. Pentru că, și aici că vreau să zic și de ce zic asta, pentru că personajul nu era același cu omul care interpretează personajul. Adică faptele și întâmplările. Era un rol. Și de aia, asta încerc să zic. De ce? Adică vreau să și argumentez de ce zic chestia asta. Dacă Doru urcă acum pe scenă și zice că e Doru și povestește ce i s-a întâmplat, lui suntem în zona de stand-up. Dacă Doru urcă pe scenă și este un personaj, nu suntem în zona de stand-up, suntem în zona de monolog. Bine ai diferențiat și totuși ziceai de formațiile, trupele de omor, atunci nu era open mic cum e acum, nu? Da. Mai aveam câte un festival, balurile bobocilor, unde puteam să mergem, nu? Făceam în... Eu primul moment de stand-up care am făcut, dar primul moment pe care l-am scris a fost în 2004. Noi făceam niște momente de comedie într-un club din Timișoara care se chema The Sound. Și băieții de acolo erau niște băieți foarte deschiși la minte, aveau un club în care se făcea karaoke, în vremea în care karaoke era abia s-auzise în perioada aia. Și stand-up, ei știau de stand-up și ne-au cerut să facem stand-up. Și eu am scris un moment de stand-up, am mers acolo, am rupt cu prima glumă, deci prima glumă distrus. Și atât de mare încredere am prins în materialul ăla că l-am dat în continuare, următoarele 4 minute, greier mâncați al gura ta, după un minut jumate mi-a pierdut toată încrederea în tot ce am scris acolo și am început să bâșbâi printr-o chestie că nici eu nu știam ce fac. Și a fost primul moment în care m-am apropiat de stand-up, toți colegii mei de trupă și-au bătut ăla de mine, că au fost bă, da. Ți-a trebuit, așa e? Pantomima este și o să fie și nu-ți trebuie ție stand-up, că pantomima e nu știu ce. Și a fost moment în care m-a dat un pic în spate, dar am continuat să-mi notez idei. Și în 2006 am făcut, nu știu, 7-8 minute, după aia în 2007 am mai făcut vreo 10 minute. Și în 2008, dar tu gândești că astea 10 minute erau făcute pentru un festival, nu le dădea niciunul, erau 10 minute făcute. Și după aia în 2008 am decis că vreau să... mă apuc serios de chestia asta și mi-am luat pungile în care aveam șervețele, nu știu cum făceați voi, dar eu aveam bucățele de ziar, șervețele scrise cu pix, cu creion, cu el și scriam acolo chestii. Și dacă am avut timp să scriu mai mult, am înțeles ce am scris acolo. Dacă nu, erau fluturi albaștri în stomac,
bășin cu miros de nu știu ce. Și la ce dracu e asta, mă, mâncața gata? Pentru că eu în momentul ăla era foarte, la mod, n-are cum, este o idee extraordinară, da, mă, n-am cum să uit. Deci dacă notez astea trei chestii... Trei keywords, da, eu imediat fac legătura dacă acum am făcut-o, eu am făcut-o. Și am ajuns și am scos punga, am întors-o pe masă și am început să-mi scriu glumele. Și când am scris, am avut 80 ceva de notări pe foaie, că nu erau glume, că erau ori început de premisă, ori un final de glumă. Era cam asta era. Și atunci am început să facem pe bucata aia și așa am cumva. Și totuși, pantomima te-a dus la România au talent, împreună cu colegul tău Flavio și cu... Gigi Roșu, care era referentul grupului. Sufletul grupului. Era omul care a închegat grupul OZN și de acolo am ieșit noi cu brigada. Noi am mers prima oară cu brigada pentru că eu cu Flavius în 2008 am început să mergem prin țară să facem stand-up. I-am zis lui Gigi, Gigi, eu zic că nu vine. Noi am început să lucrăm pe Brigada 2x3 să încercăm să-i facem un nume și după aia când am zis la România au talent, am zis, bă, mergem, dar mergem cu Brigada 2x3 că noi deja muncim pe chestia asta de ceva timp și de aia au fost Brigada 2x3. Ați ajuns la Apropo TV, a fost un spike, dar nu, n-a fost, noi ne-am așteptat că o să fie mult mai... Ce, să vă cheme pe la nos cu pantomima sau? Nu neapărat, am crezut că o să strângem mai mulți oameni în public, pentru că între 2008 și 2011 a fost un paradox, dar eu cred că, știi, când înțeleg, acum uitându-mă în spate, cumva pot să înțeleg ce s-a întâmplat. Deci, în 2008 am început să facem spectacole. 2008, 2009, 2010 aveam spectacole, bă, dar spectacole, cum să spun, veneau oameni la noi, adică nu spun... veneau oameni și ne ziceau, bă, extraordinar show, am râs și m-am distrat și nu știu ce și bla bla. Și erau în sală 45 de oameni sau 30 de oameni sau 20 de oameni. Și noi ne gândeam, bă, ăștia dacă au venit nouă și ne-au spus că a fost extraordinar, că puteau să tacă. Sigur, data viitoare când vin, o să le zic că, bă, am fost la spectacol ăștia, am râs, dacă mai vin să vii. Noi am scris alte spectacole, care am zis că nu, am fost în Brașov, ne-au văzut 20 de oameni, gata. Asta e, să scrie obsesia. Asta și e o să vină constant și atunci și scrie alt material, am mers la show și în loc de 60 de oameni sau 40 de oameni, erau 25 de oameni. Care a mai fost data trecută? Aplauda unul. Era unul de morții, mă, zis, ăia 30, care au zis că, bă, extraordinar. Ca după aia să aflu, cumva, să fac legătura în timp, că ce s-a întâmplat? Oamenii care veneau în 2008, 2009, 2010 la stand-up erau niște oameni destul de deschiși la minte, niște oameni care erau, în vremea erau nișă. Pionerii publicului. Așa, erau nișă și foarte mulți din oamenii ori emigrat. Și atunci, adunii, să-ți vină că erau plecați. Fusese criza în 2008 și... Între 2009 și 2012 sau 2013 s-au golit orașele mici. Da. Dacă în 2008-2009 puteai să faci un spectacol la Salonta sau puteai să faci un spectacol la Beiuș, în 2014-2015 nu mai aveai ce să faci acolo. Nu mai aveai cu cine? Și norocul a fost cu popularizarea acestui fenomen cu diferite etape ale diferitelor comedian. Spre exemplu, Bordea a atras un segment de public în opul la Patos. Și atunci el a scos din casă niște oameni care mă normal n-ar fi corect, venit. Da, da. După aia a fost Bobonete cu Las Fierbinți când a bubuit și a început să meargă cu spectacole de stand-up prin țară și el a scos cu totul altă categorie de oameni din case la stand-up. Și atunci, peste toate chestiile astea, a venit și Ai Umorul, care o ultra popularizat curentul de stand-up în România. Oricât de mult am urât noi conceptul la început, pentru că conceptul era nouă nu ni s-a părut corect, ca să înțelegi. Deci nouă ni s-a părut corect pentru că nouă ni s-a propus să mergem la Ai Umor din primul sezon și al doilea sezon. Dar în post de concurență. Și noi am fost foarte ofensați că este, într-adevăr, este, stai un pic să spun, este o nișă. Dar pe nișa ta cumva ești cam cum e Delia în muzică. Deci dar tu ești celebru, cum să mai vii odată? Nu contează că nu mă știe lumea. Eu, pentru publicul meu, pentru ăia exact, 70.000 de oameni în țară care ne vin la spectacol, păi ei mă știu pe mine dintr-o zonă.
să merg să concurez cu Georgica în momentul ăla al umorului, ei fiind în producție TV, ei nu înțelegeau nici fenomenul de stand-up, nici cine în stand-up, nici ce se întâmplă în stand-up. Conceptul funcționa și a mers și atunci a fost foarte. Și după aia Micuțu a iar a bubuit și el pe o zonă în care a răspândit mai mult, fiind el a fost primul care a ajuns la umor în poziția de invitat și atunci și el o mai unul că și validat ai umorul ca emisiune, dar și invers s-a întâmplat ca publicul care deja se uita la stand-up făcut de începători, că asta este un concurs de amatori, de iubitori, da? Nu, adică pe televizor. Amatori în zona de iubitori, da? Oamenii au înțeles de fapt ce înseamnă un om care face de ceva timp chestia asta versus un concurent. Da. Deci una peste alta a prins bine și... Toate prind bine. Orice om face stand-up, în orice cătun ajută curentul ăsta un pic. Unde mai pui că din toamnă, chiar de acum, o să fie încă o emisiune de gen tot la Antena 1. Da. Sau mai de gen, mai nișată. Ai mai nișată. Acolo ai fost deja sau urmează? Nu, acolo n-am fost. Să-mi zici când mergi că vin să te susțin. Or prezentat Teoviu și Costel și Badea. Teoviu. Să știe? Juri. Să știe, nu? Juri. Asta da, e da, juri, da? Da. Nu știam, eu știam. Trebuie să vii la Cluj ca să afli. Da. Okay. Asta, ține minte în 2008 că în povestea era un maraton organizat de un anumit tip, mai ții minte? Maraton. Am fost cu voi la Cluj și după aia la Târgu Mureș. La Târgu Mureș, când ne-am luat țapă toți? Da. Erai... Ne-am luat țapă? Tu, Bordea. Da. Badea. Badea. Radu Isac. Radu Isac. Toma Sergiu, da. Și cam atât pare să fie? Și am venit eu aici în Cluj tu? Și Târgu Mureș. Și cine mai fost? A fost și un grup. Nu a fost un grup. Andy Daniliuc. A fost și Andy? Andy. A fost un coleg de-a trupei aristocrații de atunci. De breaslă, da. Care s-a decis să se metamorfozeze într-un impresar-manager. Și a făcut o promovare dezastroasă. Sala din Cluj a fost jumate oară? Jumate. Jumate a fost sala din Cluj și Târgu Mureșul, tot așa, fusese cam jumate, fusese așa. Da, când am plecat din Cluj, mai știi că am mâncat la Shanghai la restaurant. Da, și toată lumea încerca să facă o glumă cu întorsul mesei, nu? Că se tot învârtea masa aia chinezească. Și toată lumea încerca să facă câte o glumă de... Înseamnă că era în 2008, da? Deci în 2008 a fost. Atunci, atunci stând în coridorul Casei de Cultură în Târgu Mureș, atunci mi-a zis, băi, eu plec la București, deja erai cu plăsuțele adunate, îmi ziceai că... Deja da, și ce a fost funny, că eu am ieșit pe hol și au zis ăștia, bă, fugit, dar cum îl chema pe ăla, mă? Bă, răgai, ce, bă, ce lapsus. Era ceva infractor în timpul ăla? Bă, dar nu. Te confundau sau cu... Impresarul, mă, nu știu cum îl chema pe Adrian Sar. Sar, mă, că tu n-ai uitat că dacă îți datorează banii. Are o Sar. Datorează banii. Sar, bă, băiatul. Cu H, sahăr. Da, Sar... Avea mașină și avea o mașină roșie. Da, roșie, da, da ceva, mașină și mutat, peche, da. Da, era un Honda del Sol, că după a ajuns la Radu mașina. Lume mică, câteva da, mașini. Da, mică. Și ne-am uitat pe geam și am văzut mașina roșie și a zis să-și bat la de mine, că n-are cum să-i fugiți asta cu bani. Și-o fugi cu bani. Bine, dar bine. Avantajul, cred că avantajul tuturor a fost că nimeni n-a avut încredere, că toată lumea și-a pus ceva șordu pe lângă. Ăștia, Toma cu Sergiu avea pe la Sovata. Eu am avut după aia tot pe aici pe undeva, dar nu mai știu pe unde îmi pusesem show. Adică toată lumea și-a mai pus câte un show pe lângă. Și am stat acasă. Și am stat acasă cu banii aia. Deci noi toți banii pe care i-am avut au fost când i-a dat Sar o mâncare la restaurantul chinezesc. Da. Aici pe Turzi era. Încă e acolo? Restaurantul și fetele sunt pe calea. Da, am înțeles. Și, da, începutul stand-up a fost cu trupa 2 pe 3. Tu cu Flavius începuseți, așa? E că și aici e o poveste interesantă. A fost, eu am vrut să mă mut în, deci, hai să luăm așa, 2004, am dat seama că
Nu prea-mi place facultatea la care îs. Era în Timișoara, e tu... student la electronică și telecomunicații, da. Și am zis că, bă, nu prea-mi place așa și am zis că o să plec în București. După aia m-am decis că, bă, totuși hai să termin totuși facultatea, că nu știam exact că erau niște vremuri destul de tuburi atunci, nu prea erau pub-uri, nu prea erau baruri, nu puteai să... Deci nu exista conceptul să dai bani pe un spectacol în bar în 2004. Unul care să vină să-ți înjure în față. Nu neapărat să-ți înjure, că este, vezi, aici este, că asta cumva mă supăr, că vezi și tu faci podcast cu un comedian, știu cum ar zice oamenii, dar atunci. Este, toată lumea are impresia că comedianții înjură de dragul de a înjura și eu am această cugetare despre ce face un comediant, înjură realitatea și atunci ăla nu-ți înjură de dragul de a înjura, ăla îți înjură realitatea la fel cum un pictor ți-o pictează. Și atunci, dacă un pictor îți pictează realitatea, un comedian ți-o înjură și atunci tu n-ai cum să te aștepți să nu fii un pic vulgar. Pentru că așa lucrează comediantul încercând să... Întuși un pic mai groase. Da, ca da, să ar zice... Că realitatea o tăiem toți, da, ca să-ți sară el ceva ca să le, el lucrează în tușe mai groase ca să poată trăi. Că dacă nu le faci în tușe mai groase, îți râd 5 și după aia nu-ți mai vin la spectacol. Dar ca să subliniezi lucrurile și să le înțeleagă absolut toți din sală, că toți trebuie să râdă în sală. Și, atunci trebuie să ai aceste pârghii de care tragi ca să poți să trăiești. Că așa să nu zicem pula pizda și să nu zicem futut, putem scrie material, nu e o problemă. Dar... Cât timp o să faci chestia asta? Cât timp o să-ți vină elitiștii care sunt supărați de cuvintele alea? Că tu nu mănânci de la elitiștii care abia așteaptă să scoți un special, că lui e frică să iasă din casă. Tu trăiești de la oamenii care trăiesc cu oameni. Șoferi, vânzători, oameni simpli, muncitori și... Ăia trebuie să vină și toată lumea trebuie să râdă și inginerul, și profesorul, și directorul școlii, și vânzătorul, și omul care lucrează la alte meserii, și combinatorul. Toată lumea trebuie să râde. Așa poți și tu să trăiești. Altfel, facem frumos și murim de foame. Și murim. Mm-hmm. Asta, deci, asta tu ți-ai asumat-o de mult cu a trăi din ceea ce faci, respectiv, da, din umor. Da. Am aruncat în 2008... În 2008 am decis că... Terminase facultatea, am văzut și care treaba cu munca, să fii la șef. Ai început și un pic de muncă fizică? Da, am pus camere video, am pus centrale telefonice, bariere, porți automate. Deci pe meseria ta, adică... Pe meseria mea, dar eram... eu cumva mă angarasem acolo pentru că încă nu dădusem licența la facultate pentru că am avut niște profesori în Camercuru, domnul Naforniță, dacă trăiește să trăiască, dar să-și aduc aminte că sunt oameni care îi doresc altfel și... și nu numai tu. Și nu numai tu. Că sunt alți oameni, eu n-am zis de mine, că știu că am oameni, să colegi. Oamenii tăi. Și era un om de nimic, a fost un jec de om, dacă ascultă, mi-aș dori foarte mult să audă chestia. Netul suportă, dragi. A fost un jec la care nu puteai să întrebi și nu puteai să vorbești cu el pentru că era o entitate superioară trăind în... și cobora... Moștenită din vechiului. Da, el fiind un securist execrabil ascuns de facultate în rectorat ca să uite studenții de la Revoluție să nu-l taie și atunci au revenit în rectorat în anii 2000 când a uitat toată lumea cine-i jegos. Uitarea la român, da? Da. Uite, poate rolul comediantului, a stand-up-ului, să te mai trezească. Să te mai... Noi prea repede uităm. Mm-hmm. Așa? Da. Continuăm povestea. Unde eram? La Forniță, la domnul Naforniță. El a început 3 facultăți, dar n-are niciun profesor nu urăște că el mi-a abandonat. Ziceai că nu ți-ai dat licența. Da, nu mi-am dat licența și am lucrat-o într-o zonă că eram inginer, dar încă n-aveam diploma de inginer, pentru că... Și mai băgai și câte o pantă când lucrai, adică... Mi-am zis că mi-am comandat și mi-am chemat și colegii la spectacol, dar eram într-o zonă în care
Totuși în Timișoara, alo, deci un oraș răsărit, nu da, erai... Dar era foarte, adică a fost foarte... Și în clipa în care am renunțat la asta, și-a luat toată lumea și-a luat panică. Și ai mei și sora mea și toată lumea, că bă, o să ajung nimic, că... O să ceva mărunt! Da, fain. Dar a fost foarte, a fost foarte fain. Palpitant, în povestea, repet. Da. Cum da. Îți lipeai singur afișele. Da. Asta ne poate. Începuturile foarte... pe compropriu. Bă, am decis noi că facem stand-up. Eu am vrut să vin în București, Flaviu s-a zis, să ai mai stai în Timișoara, că ne strângem bani de chirie să nu mergem. Eu în momentul am decis, mă duc în București, mă angajez ospătar la Deco, îmi dau câți bani îmi dau ei, că nu știam, știam că e singurul club de comedie din țară. Eu am simțit tragerea, am zis că mă duc încolo, fac pe băiatul la sunet, ospătar, nu contează, nu-mi iau bani. Dorm acolo, dar să mă lase să urc, pentru că simțeam că pot să duc. Și i-am zis lui Flavius, bă, eu merg în București, Flavius zice, bă, mai rămânem un pic în Timișoara, facem rost de bani, ne strângem bani de aici, strângem bani, când avem bani, ne plătim chirie și mergem în București, ne mutăm și facem treaba. Numai de asta ne ocupăm. Și atunci am mai rămas în Timișoara și din Timișoara am început să sunăm. Și primul loc în care am sunat a fost la Lugoș. Ne-a răspuns un om pe care îl salut și acum, nu mai știu cum îl cheamă, dar mega îl stimez. Dacă uit în telefon s-ar putea să găsesc numărul lui și am zis că facem un show de stand-up la el. El foarte bucuros, el o știa ce înseamnă și a zis, bă, ați mai făcut stand-up? Dai seama că am mai făcut. Noi făcusem în 2006 la festival și în 2007, adică noi mai făcusem, am făcut odată pan, dar cumva știam. Și am dat primul spectacol acolo, a mers extraordinar de bine a mers show acolo. Lumea s-a adunat, da. Chemați, am sunat la, al doilea spectacol din viața noastră a fost la Jazz and Blues, la... Târgu Mureș. La Blue Monday în Oradea era un club de blues care se chema Blue Monday în Vulturul Negru. Andraș îl chema pe tipul care avea acolo și... Andraș, așa. Și am zis lui Andraș că noi am mai făcut stand-up și nu știu ce și am mers pe 100 de euro atunci. Am făcut 100 de euro cu tot cu drum inclus, au fost toți banii. Au fost de la Timișoara, am mers până la Oradea să facem spectacol. O ieșit nesperat de bine și din punctul nostru de vedere. Și din punctul lui Andraș, care a crezut să fie un căcat. Și Andraș mă întreba dacă mai știu oameni care... Și cumva i-am recomandat din București oameni, de mai știam noi de el, pe Tibi Neuronu. Și Tibi Neuronu a cerut 500 de euro. Că el făcea stand-up mult mai bine în perioada aia decât făceam noi. Și... Da. Ce face acum? Ai mutat în Italia? Nu știu, nu urmăresc. În perioada lui. Da. A avut. Și... Câte odată, Andraș? Că cred că în jur de 500 i-a dat. Și... După aia a trecut un timp, noi am mai făcut spectacole. Eu cred că am făcut spectacol de stand-up pentru prima oară în vreo 13 orașe, le-am numărat noi atunci în perioada pe cont propriu. Pe cont propriu, da. Noi am sunat și noi am... Ce ziceai tu? Că voi vă făceați afișe și tu? Le făceam la tipografie în București. Ziceai că să dai titlul spectacolului. Da, am avut chestia asta, să dăm titlul spectacolului, toată lumea mergea cu stand-up generic și după aia, după 10 ani sau 12 ani... Și ziceai tu de atunci, da. Mama Omida, care ești tu, din Marghita, ziceai că o să vezi, Nicule, că în câțiva ani toți o să-și pună titlul la spectacol și la turnee. Și așa a fost. Te zice că v-am zis. Dar a fost, dar era o chestie de bun simț atunci. Noi am pus nume la spectacol pentru că insistând să facem alt spectacol de fiecare dată și neputând trăi doar din 20 de oameni care se strângeau, am vrut să fim și corecți față de aia 20 de oameni și atunci am zis, bă, primul set de glume este prima bucată. Al doilea set de glume era setul 2 și erau toate, erau ca să știi și numărul la care ai fost. Prima bucată, setul 2, versetul 3, runda 4. Organiza, așa erau făcute, foarte inginerește, ca să știi, să știu, am fost la 2, n-am văzut 1 și 3, nu l-am văzut, așa era în capul nostru, că o să se dezvolte în capul oamenilor. Ca să pot să vin, dacă vin acum cu setul 2 și la oameni le-au plăcut, vin cu prima bucată și glumesc alte glume, primele glume pe care le-am dat. Și ne-am dat seama că pentru oameni nu contează chestia asta. Nu contează, contează atmosfera. Da. Și să zici aceleași glume la aceleași oameni. Și făceam afișe la o tipografie în București, le făceam A0 plus, nu știu dacă știți dimensiunea asta, sunt mai mare decât al lui Tudor Gheorghe. Deci, dacă Tudor Gheorghe încerca, noi eram nimeni.
Nu eram nimeni, aveam 15-20 de oameni, 15-20 de oameni în sală și afișele noastre, dacă încerca să ne acopere Tudor Gheorghe, ori se vedea stand-up, ori se vedea jos unde se întâmplă. Dar n-avea cum să le acopere, se vedea bordura un pic. Excelent. Și am comandat 10.000 de bucăți, noi n-am știut ce înseamnă 10.000 de bucăți. Nu știu dacă voi puteți să vă imaginați ce înseamnă 10.000 de bucăți. O cameră plină. În cața și gura, deci au o densitate. Când le-am pus în portbagaj și lăsat mașina. Am venit cu mașina de la București, cu spatele lăsat în spatele tirului, să mai economisim din benzină. A fost vremuri. Și voi scriați data și orașul cu marker. Da, scriam data și ăsta cu marker și după aia eu mergeam cu mașina, eu eram șofer, Flavius nu avea carnet. Flavius avea o bidinea din asta mare de dat cu var. Avea o găleată cu clei de tapet făcut din apă cu, nu știu dacă știți, ca o gelatină. Cleiul de tapet e ca o gelatină, așa. În fine. Și avea o la ăla îi ziceam smecleu și avea o haină, avea o haină de smeclit. Aia era haină de smeclit. Numai pentru smeclit. Pentru smeclit era. Neagră de tăpătată. Și își lua haina pe el, eu mergeam cu mașina lângă stâlp, opream pe avarii, ăsta sărea de la, din față, îi dădea două pensuri din alea așa cu smecleu, arunca afișul, mâncața și gata, îl punea așa odată, îi mai dădea două lopezi din alea, ne suiam la și plecam. Și afișam orașe în timp, ne puneam turneele așa. Avem Alba Iulia pe 24. La Galați punem pe 17. Venim, mergem până Alba Iulia. Lipeam Galațul cu Alba Iulia. Deci veneam Timișoara, Alba Iulia, Galați. Lipeam afișele pe Alba Iulia. Ne întorceam, când ne întorceam de la Galați, ne întorceam până altă parte. Lipeam alt set de afișe. Data viitoare când mergem pe la Alba Iulia și coborâm unde am mai pus afișe, pe la Brașov. Și, dar, na, frumos. Ia bilet.ro, unde s-a ajuns. Era afiș, era și buca, am fost odată la Iași, am sunat la Iași, am zis la ăla, bă, face nu știu ce, gata, că îți trimite niște afișe. Eu cred că l-a scos speriat că nu sunt afișele în fața lui, așa. Ne-am ajuns acolo, nu erau lipite afișele în Iași, nu cred că s-o comentat nimeni să pună așa ceva. Nu erau mult ăla. Și am ajuns acolo. Ori închis clubul, că noi am venit de la Timișoara la Iași să facem spectacol și i-am promovat. Și l-am sunat pe patron și i-am zis, bă, ce faci? Că, bă, că am avut control, că trebuie să închid clubul. Și am zis, ok, și show? A, oricum nu au fost rezervări. Dar promovarea ai făcut? Făcut. Dar unde ai făcut? Că n-am văzut niciun afiș, nici la tine pe ușă nu e afiș. Da, a fost vremuri, mentre. Ne băga mâna cu și ai mers acasă. Ai mâncat la Real? Restaurantele pentru noi erau așa, un concept. Am auzit ce se întâmplă pe acolo, nu știam exact ce era, au fost niște vremuri. Dar povestindu-le oamenilor care s-au apucat acum de stand-up, mi se pare că eu nu cred că ei își dau seama ce înseamnă cu adevărat să vrei să faci stand-up, să dormi în mașini, să... Apropo de ai umor, faci... nu? Bun, astăzi am participat, am primit trei like-uri, mâine turneu național, n-am o problemă, foarte bine, că da, tu când ai luat primii bani de stand-up comedy așa? Că... la cât timp după ce făceam comedie? Nu, eu am și avut bolan, că băieții de la OZN cumva intraseră pe piața asta anunților și botezurilor în vremea aia. Din stand-up au fost ăia 300 de lei de la Logoș primii bani. 100 de euro. Fix din stand-up, 100 de euro Orabia. Și după aia au început să crească, dar aia mie de genul. Eu am făcut show-uri la 7 oameni în Brașov. Este show cu cei mai puțini oameni la care am... L-ai filmat? Nu, dar am fost la Brașov într-un bar și veniseră 7 oameni. La o masă, erau toți prieteni. Aia au fost. Și era masă așa, clubul era mai... Dacă mă uit, poate au câte apartamentul și bucătăria ta, să fi fost tot jos, toată partea aia. Și era și la prima masă. 7 oameni. Măcar erau atenți. Cum? Măcar erau atenți. Da. Păi dar la 7 oameni au pus să nu fie atenți. Ai întrebat, ținem, nu ținem, sau direct ai urcat pe scenă? Eu am mers la oameni și le-am zis. Da. Dacă vreți să ținem show, eu nu ținem. Și bun, am venit de acasă. Nu zic foarte bine, ce facem show? Și am ieșit și le-am zis la băieți. Și Flavius Schiller, nu poate să facă.
Și am zis, las că fac eu, că aveam nevoie de bani să dormim în hotel. Că era, dacă nu făceam show-ul ăla, nu făceam duș. Deci cam asta era. Și am zis, nu există, facem duș. Și m-am pus să fac show în fața ăstora 7 oameni, foarte, foarte nice. Oamenilor au aplaudat în start, am început și, dar... Te susținea. Da, da. Și aveam un microfon care era prins într-o stație și mergeam numai într-o anumită poziție. Și dacă mișcam cumva, nu o să mai auzeam microfonul, mă auzeam numai eu. Și la un dat, după jumate show-ul, deci eu am stat cât am stat cu el așa. N-ai mai semen, putut. Nu? N-am mai putut, m-am mișcat un pic, nu s-o mai auzit. Și zice, lasă-l dracu, hai stai aici jos. Și am zis, nu, că fac show. Și am dus până la capăt, man. Până la capăt am dus show și oamenii au aplaudat și au râs și au fost fucking... Da. Dar trebuie să-ți dorești foarte mult și să fii și presat de viață să-ți dorești foarte mult. Dar nu ai cum să treci prin asta dacă nu... De la 7 ani la cel mai numeros public pe care l-ai avut în ultimul timp. Care să vină doar pentru mine? Doar pentru tine. Sau în formație de... În formație, în ansamblu. În formație, Sala Palatului a fost cel mai mare, cel mai numeros public, așa, dintr-o singură strângare. Când n-am, au intrat oameni acolo. După l-ai făcut baie, n-ai făcut duș. Ce, da. Nu, și-o făcut baie. M-am cumpărat baie, după l-am cumpărat baie. Nu, oamenii nu cred că pot să-și imagineze ce cheltuieli pot să fie la Sala Palatului. Mai ales în condiții în care l-am realizat noi, că nu știu dacă ai văzut pe filmări. Filmările sunt, adică luminile care sunt acolo pe scenă și luminile care, ce e ciudat la lumini, că tu nu vezi obiectul care îți proiectează, exact. Tu vezi numai cum arată și ce se întâmplă, adică cum cade lumina pe omul ăla. Și doar luminile și corpurile de lumini care au fost acolo, adică luminile și echipamentul tehnic din... Bucata aia a fost undeva la vreo 14.000 de euro. Da, nu trebuia să... Nu are Sala Palatului lumini și tot ce trebuie. Are, dar de pe vremea lui Ceaușescu, adică... Deci trebuie să vii tu cu ele. Sala Palatului îți cere o grămadă de bani ca doar pentru o sală. Ca să-ți oprească lumina în caz că nu ai dat dreptul cuiva de acolo, că ei s-au angajat la stat. Și ne-au tăiat lumina în timp ce intrau oamenii în sală și l-au întrebat palatul cine e și a zis că ce, că n-ați băgat oamenii în sală până asta, că n-ați dat drumul și nu știu ce. Și am zis, dă drumul la lumini. Este, bă, băiatule, să-ți oprească lumina după ce tu dai, nu, cred că e 10.000 de euro sala. 10.000 de euro costă să închidezi sala și pe lângă ăștia 10.000 de euro mai trebuie să pompezi niște bani ca să știe lumea despre ce căcaturi sunt de vorbă. Așa, trebuie să pompezi bani peste tot la Sala Palatului ca să nu-ți taie cineva lumina. Că ți-o tăiat lumina și după aia zice lumea că ce organizare e asta. Ei. Că ți-o tăiat lumina. Căci mulți aud și puțin pricep, nu? Da. Deci trebuie să înfunzi peste tot, toată lumea trebuie să primească dreptul ca să faci un spectacol, ca să mergi cu mâna în cur acasă. Și atunci revenim. De ce să nu îngroșăm acele tușe în spectacole? Că nu e numai politica, e societatea, sunt moravurile. E bolnav tot sistemul. Absolut. Mi-a rupt degetul mic de la piciorul drept. Acum e rupt, în timp ce stăm de vorba, acum e rupt. Acum vreo două zile. Mișcai destul de bine. Da, știu că mișcam, că este surprinzător de bine față de cum a arătat. Am dat cu el în canapea și mi l-am făcut perpendicular pe restul. L-am pus, serios, l-am pus cu mâna înapoi. Și... Cât curaj. Dar te a fost odurul ca dracu, dar odurul, știi care a fost faza? Că mă durea mai mult în suflet când l-am văzut decât când mă durea. Adrenalina aia rău, lăsa să mă doară. Da, da, și l-am pus înapoi. Hai, tati, că ești cu noi. Hai în turmă. Hai înapoi. Și? Și este surprinzător să vezi cum trebuie să dai bani. Am plecat de la sistem. Dar nu este că trebuie să dai bani. Este cât de deschiși sunt oamenii să primească. Nu cât ai dat. Sau nu, că nu ți-a cerut nimeni. Dar sunt foarte deschiși către a primi ceva. Asta pentru că toată lumea e plătită prost ca să fure alții. Depinde sistemul. Noi nu-i dăm celălalt. Ba da, m-a așteptat să mai transpire, că dacă tot o transpirat așa la noi, uite, îți dăm un tricou cadou din partea noastră. Bă, ai mersi frumos. Avem niște băieți aici faini de la Cluj-Scalvă, care fac tricouri handmade și... Foarte frumos. Dau foarte frumos. Câte
tricou ca în fiecare invitat. Ce mărime este? XL e bun? XL, cred că e bun. Trebuie să fie bun. Eu sunt între L și XL. Da, mulțumesc foarte frumos, băieții de la între... scaule. Scaule, dar discuția mai continuă. Am făcut și plasarea de produse. Da. Și mai e sponsor în septembrie. Da, vedem. O să mut asta de aici. Stai liniștit, ține liniștit. Zine, asocierea cu băieții din București, cum s-a produs? Oarecum naturală? Deci ai ajuns în București deja acolo erau cluburile? A fost un proces destul de durată, pentru că am ajuns deci undeva în 2010-2011 deja am formasem ideea clar că eu o să mă duc în București și cumva știam că Flavius nu o să vină pentru că motive personale. Eu am zis că vin, am tot insistat că eu plec. El mai așa că mai stăm, eu am zis că nu mai am așa și cumva în 2011 am luat decizia, după ce a fost difuzat România au talent, înainte să fie difuzat România au talent, în ianuarie, în sfârșit de decembrie se certase Radu Isac cu Toma și cu Sergiu, destrămat aristocrații, m-a sunat Radu care mă știam de la Cluj, de la Diesel, de la maratonul de la Diesel. Și acolo am fost. Așa, și Toma. Și da, Nathan Tico a fost acolo la Diesel. Da. Și mi-a zis Radu, bă, dacă vrei să vii în București să facem show, că uite, aș vrea acum în weekend, să nu știu ce. Și eu am fost foarte atras de ideea asta, pentru că voiam să mă mut în București și atunci am început să merg. Dar eu am zis, bă, da, tu ești ok cu Sergiu, cu Toma, da, că nu știu că îți mai povestesc eu, că s-au certat, că nu știu ce, n-am știut motivele pentru care s-au certat. Am fost cu Radu, cu... Eu cu Radu am fost nucleu în aristocrații The New Class, cum se intitula atunci, cu Dani Luc, cu Andy, care acum stă în Cluj. S-a rotat, așa, la o agenție, îți spun la care. Da. Și așa, și cu Cristi Popescu și cu Raul Gheba. Raul Gheba. Așa, și asta era componența aristocrației, era un show foarte variat și foarte mișto, că erau trei openeri și fiecare avea undeva la 10 minute să facă și era foarte nice show, foarte nice. Și după aia eu cu Radu închideam părând în funcție de ce treburi mai aveam. 6 luni am făcut naveta cu trenul, că în timpul săptămânii făceam spectacole cu Brigada 2x3 de la Timișoara și sâmbăta mă suiam dimineața la ora 4, mă trezeam la 4 să mă duc la tren sau la 5. Stăteam pe tren, ajungeam la 2 rupt, mergeam la Radu, beam câte o pălincă, mai inhalam niște ceaiuri și mai mâncam și după aia mergeam, făceam show-urile, beam până dimineața mă suiam pe tren, veneam înapoi, dormeam pe tren, ajungeam înapoi în Timișoara și mă simțeam ca ultimul om, că m-am întors înapoi în Timișoara, hai înapoi. Și abia așteptam încă o săptămână să fac show-urile și... Asta a fost jumătate de an, zici? Jumătate de an. Și după jumătate de an am zis, bă, gata, mă mut în București. M-am dat în București, o lună n-am prea ieșit din casă, că știam numai pe Radu. După aia întâmplarea a făcut că un impresar... Musar. Un impresar. Impresar. Impresar, da. Un impresar a vorbit pentru mine la Deco că avea nevoie de oameni să-i bage la Deco ca să-i vândă ca rezident Deco. Și devenisem rezerva la Deco. Și avantajul a fost că am și livrat, că puteam să urc eu, având atunci când am plecat eu în București, aveam 3,45 de material, din care am strâns o oră jumate ce am avut mai tare. Și cam urcam după oricine, deci nu mi-era frică să urc după nimeni, dar până atunci am mai avut un maraton pe care îl organizase Tibi, la care am dat-o super bine. A fost Noaptea Devoratorilor de Publicitate, Noaptea Devoratorilor de Stand-Up, în București, în care am dat-o iară foarte bine și atunci a fost cumva să știa că cumva pot să duc sălul, știi? Da. Și atunci am mers pe la Deco, mai luam loc cu băieților Badea Bordea și Micuțu. Ușor am mai ajuns pe la 99, m-am pretit cu băieții la 99, dar nu a fost pe pretinie, adică urcările peste tot au fost... Pe merit. Da, că cam puteam să duc și eram available all the time, adică orice se întâmpla, spunea la telefon. Da, asta da. Foarte important. Da, și eram acolo, eram tot timpul. Și cumva m-am pretinit cu oamenii, s-au întâmplat lucruri și am ajuns tot felul de mixturi, conjuncturi. Radu a plecat în străinătate. Cum îi merge? Văd că tot cu englezii pe acolo.
lui cred că îi merge mai bine, avea nevoie de chestia asta, pentru că aici în București nu prea avea nicio motivație, că Radu este un tip care a mai mușinit de la el lui ceva și nu avea o motivație neapărat aici. Și atunci cumva ai nevoie de componenta deci sărăcie. El ca zicea să bancur cu seara, nu? El zicea problemă. El zicea că e bogat. Sau că e bogat? Mm-hmm. Avea de cioban? Probabil. Bun, doamne. Alt aspect. Da. Și atunci Radu cred că e bine. N-am mai vrut eu de mult, într-adevăr, dar ultima oară era ok. Cu umor aparte. Așa. Știu că la Târgu Mureș parcă se pilise un pic. El a fost, cum să spun, a fost un tip cu o voce aparte în stand-up. Deci el când a apărut a fost, cum să spun, toată lumea avea impresia că, man, ăsta este viitorul. Pentru că perspectiva lui atât de offset era extraordinară și felul în care observa realitatea și era foarte bun. Și problema lui a fost că toată lumea a spus că e foarte bun. Și-a luat un cap. Mm. Atunci cumva acolo, încă și-a luat un... Da, un pic și-a luat un cap și cumva a renunțat la mai munci atât de mult. Înțelegi? Dar un tip cu un umor extraordinar și ani de comedie pe care i-am petrecut. Eu cred că am avut foarte mare noroc în cariera mea, în experiența trăită până acum, că am stat lângă oameni foarte buni în timp ce erau pe scenă. Eu am fost... Care ar fi? Radu? Cu toată lumea. Asta este avantajul meu, că am fost cu toată lumea. Până într-un punct eram a cincea roată de la toate cluburile. Eram de la Racing, că plecase de la Deco și au rămas Bobonete cu Vâncică, cu Nathan Ticu eram și eu la Deco, eram rezident. Și atunci era 99 Racing și Deco și eu făceam triada, erau serii în care făceam Racing, Deco și 99 și eu știam exact cum e publicul peste tot, pentru că eram peste tot și în paralel mai făceam și alte cluburi în București. Restul erau cam dedicați pe cluburile lor și cumva și închiseseră singuri niște uși, mai ales că au avut niște feude între ei. Și tot timpul se fac, se desfac, nu degeaba ziceam la început găști. Sunt găști și în stand-up-ul ăsta. Cred că sunt niște piscine de afinități, dacă îmi permiți, niște pool-uri de afinități care se formează și până nu se strică din cauza unor ego-uri rămân în zonele alea oamenii. Dar ego-ul strică tot. Egolatru. Te mai umanizează postura de tătic, de bitătic? Nu știu de unde. Nu știu în ce sens mă întreb dacă mă umanizează. În sensul ăsta de a te umaniza. De a nu fi, cum să zic eu, prea pornit pe ceea ce faci. Să fii prima roată la căruță lângă ei, nu a cinci. Adică munceai prea mult. Eu în continuare muncesc foarte mult și adică muncesc cât de mult pot. Pentru că încerc și acasă, adică în prima parte a zilei ei au o bonă care mai stă cu ei și iubita mea care stă cu ei și în a doua parte a zilei de la 4:30-5 încolo vin acasă și sunt cam prezent, adică ies cu ei în parc, ne plimbăm, ne jucăm, dormim, ne facem băiță, facem lăptic sau ce avem de făcut și... Și când pleci în turneu îți duc dorul? Când plec în turneu eu le duc dorul și ei cred că și ei îmi duc dorul, dar da, abia aștept să-i văd, să mă trimită iubita mea câte o poză, abia aștept să-i văd. Eu mai cresc cu părul, un dinte, ce-o mai făcut? Este extraordinar. Acum că sunt mici, pleci o săptămână când te întorci să alți oameni. Deci se modifică total fizionomia. Asta e bine. E bine că tu ești tot bătrânul ăla de... Când ai început să încălunțești Sorin? La 25. La 26. Deci anul trecut, Sorin. Dar uite-te, într-un an de zile... Într-un an de zile ai și freză. Da.
Mulțumim de vizită. Bă, eu mersi, mi-ar fi plăcut să mă povestești și tu de chestii care se întâmplă în Cluj. Că... Când îți faci podcast, bine, am mă înțeles. Chem la București, bine, bem bine. O pălincă, okay. Un ceai de... Dar știi ce? Dă și tu un semn când vii la București, atunci poate ne organizăm în și în 10 ani vin la București. Da. Și atunci peste 9 când mai vii... Am fost anul trecut cu volan și peste 9 când mai vii, dă un semn. Vezi că am venit, poate facem ceva. Poate ne-ai cu scrim, ce să facem. Nu știu depinde, unde te duce depinde, viața. Depinde, trebuie să vedem cum crește fata, cum o educ eu, cum o educi tu pe ai tăi. Mersi tare mult. Până una alta facem bine. Educație și de aici, mersi de la podcast mult. Și, eu. Și de la Nicule, microfon. Mi-a părut foarte bine că m-ați invitat și mi se pare așa că cumva am încercat să fiu un pic mai sentimental, dar s-a dus dracu. Cumva nu mi-aș fi imaginat în trecut că o să ajungem să stăm la vorba așa și că nu știu unde te duce viața și sunt mulți oameni care au dispărut din culisele de la Mureș. Liceul trupa Covovadis, ce bune era, trupa liceului militar din Sibiu. Băi, făceau ea niște pantomime și... Facultatea de... Academia. Academia de Forțe Terestre. Exact. Da. Dar asta zic, mersi frumos și apreciez că stăm aici împreună. Și noi. Mersi. Hai să te conduc.